Salutare toată lumea! Eu sunt Oana. Eu sunt Adrian. Bine ați revenit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi vă invităm să facem turul la apartamentul nostru în New York City. Salut! Salut! Bine ați venit! Haideți înăuntru! Hai, nu fiți timizi! Salutare la toată lumea și bine ați venit la noi acasă, în New York City. Vrem să vă facem turul apartamentului nostru și începem. Asta este hallul de la intrarea în apartament. Când am vizitat apartamentul ăsta, chiar ne-a surprins cât este de mare. Încă o dată, țin să precizez, nu după standardele europene. După standardele New Yorkului, wow, are hall. Deci are hall, e ca și cum hallul e destul de decent, ne permite să depozităm tricicletă, bicicletă, card de cumpărături și așa mai departe. Am amenajat zona de aici pentru cuier. Avem nevoie de o grămadă de spațiu, de pus hainele groase. Sunt foarte mândră de această coroniță, este una din creațiile mele proprii. Avem aici o de bara, este mai mult adâncă decât lată, dar hei, își face treaba. Acolo este colecția de role a lui Adrian, încercăm să folosim absolut tot spațiul, sus, depozităm decorațiunile de Crăciun și abia aștept luna viitoare să împodobim împreună bradul de Crăciun și casa în general. Toate hainele care ar fi mai la îndemână pentru sezon, ceci pentru AJ, geacă de ploaie și așa mai departe. Și jos este sala noastră de forță, sunt greutățile. Covorașul de yoga este un pic mai în spate. Cred că îi nebunim pe vecinii noștri dimineața. Se aud toată zdrângâneaua aia de la downstairs. Asta a fost holul nostru, trecem la bucătărie. Observați că nu am deschis ușa ca să intru în bucătărie. Și scârție parchetul, dacă n-ați auzit. Da, tot parchetul New York. Nicăieri nu am văzut ușa la bucătărie, nici în California, nici aici. Se merge pe premiza că e masa la restaurant foarte des, dar noi suntem români și eu gătesc. Plus că ne place să avem grijă de bugetul nostru și tocmai de-aia mâncăm mai sănătos și mai ieftin acasă. Pe la toți românii pe care i-am vizitat, am observat că au draperie pusă, tocmai ca să țină mirosul, fumul și toate alea să se ducă în restul casei. Cred că o să-mi pun și eu una dintre asta. Noi încă suntem norocoși pentru că avem rama de tocul de ușă, pentru că sunt foarte multe apartamente care este spart peretele de bucătărie ca să dea senzația de mai mult spațiu. Și de exact cu sufragerie. Dă un spațiu larg așa, doar aici cred că am mai văzut o insuliță de asta de mâncat, da. Un fel de bar. Unele nu au nici pe aia. Unele tot ca să-ți dea senzația că apartamentul ar fi cine știe ce mare, știi? Problema mare este că deslipsește un perete, nu ai ce să pui acolo când gătești și absolut tot mirosul. Imaginează-vă când cocă vinete, tot mirosul ăla. E ca și cum americanii fac asta. Dar ei nu fac asta. Ei nu fac nimic, nici două oferte. Haideți să facem turul bucătăriei. Asta este real, dacă v-ați întrebat și l-ați văzut în celelalte videoclipuri. Da, am fost în California și când ne-am înregistrat mașina acolo, n-am putut să păstrăm primele numere de New York, pentru că New York-ul au alte reguli, au vrut să le trimitem plăcuțele vechi. Dar când ne-am mutat înapoi din California în New York, California a zis whatever, le-ați plătit, păstrați-le. Și astea sunt fostele noastre numere de mașină din California. Asta am primit-o cadou, numai că s-a spart potcoava. Scria noroc să ai. E un cadou de casă primit de la nănuții lui AJ, de la Mimi și Felicia. Asta ne-am cumpărat-o noi de la Madrid. Ăla e colecția noastră de vinuri. Păi, dar mult mai bem, mă. Dacă era gol, am fi zis că bem mult, dar nu e gol, de aia am atras atenția. Uitați acolo vinuri. Toate sunt Toate pline, da? Cu apă. Haideți să continuăm cu colțul ăsta. Adrian mănâncă fructe. Facem în felul următor. Apartamentul ăsta avea în el un aragaz care este cel mai vechi și antic aragaz, care nici n-am crezut că mai există așa ceva. Proprietarul a spus că nu îl schimbă și îl luăm așa cum este el. Atunci n-am avut încotro, ne-am adaptat, să zicem, și îl folosesc și eu mai așa, mai puțin, dar
chiar îl folosesc. Ce avem? Avem un Ditamine, nici nu știu, stai să văd. Lasă-mă să mă uit să văd dacă e curat. Voi vă dați seama că noi am aspirat, am șters, am curățat, am spălat vasele, n-am dus gunoiul, vezi? N-am dus gunoiul. Am aspirat de 3 ori de azi. Deci vă dați seama că de aia e curat, că am făcut curat. Bă, că suntem curați, mai vorbi prostii. Hai, întoarce camera. Nu mă, da, așa am făcut noi, asta ne pregătim de video ăsta. Am aranjat prin debara pe acolo, o să vedeți ce frumoase sunt așa pe umeraș. Hai să continuăm. Ok, haideți să vă spun un lucru care pe mine m-a uimit când am venit prima dată aici, la New York, și anume mărimea la cuptoarele cu microunde. Și la frigider. Da, și frigiderul. Deci este... încape un curcan înăuntru, lejer, și s-ar putea să mai rămână și loc. Pentru că aici americanii, unii dintre ei, care nu sunt prea tradiționaliști, gătesc curcan la cuptorul cu microunde. Sau alte mâncăruri. Bă, aruncă-mă asta, mă, Oana, mă, să nu vadă. Am acolo un dulap la care n-ajung niciodată, deci are tot felul de prostii. Puțin inutil, dar... Așa. Am spălat și aragazul. Ok, haideți să ne întoarcem. Dulapuri care, încă o dată, sunt incredibil de mici, sunt îngrămădite. Dacă mă enervează ceva, este bara asta pe mijloc, care mă împiedică pe mine să pun ceva ca oamenii. Nu. Ca să nu mai vorbesc de contoarul de gaz, care, da, serios, e penibil, îmi ocupă jumătate de loc. Bucățicuța asta de counter aici, nu prea ai mare lucru ce să faci. Nu vreau doar să mă plâng. În orice caz, bucătăria, având în vedere că ne încape masa să mâncăm, ți-o vinde, să zicem în ghilimele, la suprapreț, se numește Eat in Kitchen. Adică nu ți-ai farfuria de mâncare și să te duci pe canapea, pentru că, vezi, dragă Doamne, e o bucătărie mare și... mănânci la masă. Fiindcă nu am avut suficient spațiu, am cumpărat standul ăsta pentru pahare, sticle Raimo normal, farfurii astea, toate farfuriile mele, apropo, eu n-am mai multe farfurii de ta. Deocamdată funcționează și tot așa, ca să am și unde să țin niște legume și fructe, mi-am luat dulăperul ăsta. Frigiderele, iarăși, au o dimensiune uriașă. Apropo, uite, mi-am pus cimbru la uscat și acum trebuie să... Asta este bucătăria noastră, este destul de mare, nu într-atât și nu este totuși suficient de încăpătoare. Ele sunt lăcrămioarele mele care nu știu de ce îmi mor. Deci uitați-vă puțin. Le prind eu la geam. Când închid geamul, bâng! Poate de asta. Dacă aveți vreun indiciu, în afară de soțul care le prinde la geam, vă rog frumos să-mi spuneți și mie ce fac greșit cu lăcrămioarele mele. Haideți să mergem în sufragerie. Vă jur că și în sufragerie am făcut curat, să știți. Sufrageria noastră are o dimensiune destul de acceptabilă. Ne-a încăput aici o canapea, care e foarte confortabilă, dar nu se desface. Asta este zona de lucru unde Adrian editează videoclipurile și nu că sunt eu soția lui, dar hai să recunoaștem că face o treabă foarte bună. Deci nu uitați să vă abonați la canalul nostru dacă vă plac videoclipurile noastre. Mulțumim celor 171 de subscriberi! Vă mulțumim tuturor celor care ne lăsați comentarii, care sunteți activi pe canal și care vreți să facem o conversație. Apreciez din suflet și mereu când îmi comentează cineva și văd despre ce este vorba și în viața lor și când îmi scriu câte ceva, am senzația că cunosc persoana respectivă. Ok, asta este colțul lui Adrian și haideți să vă spun o chestie pe care nu o știți despre Adrian încă, dar eu am să am grijă să o precizez cât de des posibil. Este control freak. Este obsedat. Deci, el mi-a zis așa: și tu și AJ stați la biroul meu, dar când vin eu acasă nu vreau să văd nimic ce nu e al meu. Deci nici o hârtiuță, nici un pix, nimic. Adică amărâtul lui de caiet care m-a înnebunit. Deci să-l vedeți ce frumos mi le ia pe toate, mi pune caiet, cărți, nu știu ce, și mi le pune pe canapea și eu trebuie să am grijă ce fac cu ele. Iubesc să citesc comentariile voastre, deci îmi place la nebunie. Și să nu credeți că doar pe cele pozitive. Cine are ceva critică pozitivă, o acceptăm și pe aia spusă frumos. Dacă suntem la rubrica Dacă suntem aici, astăzi o să citim un comentariu de la Geamantanul cu vise, care spune așa: am dat sfoară în țările mele, țara de adopție și acasă, că am găsit un nou canal interesant. Este vorba despre o familie faină care trăiește în New York. Dacă părinții sunt amuzanți, băiețelul e frumos rău. Mulțumesc din suflet. Editare de nota 10, deci aici l-ai câștigat pe soțul meu. Adrian era încântat. Și imaginile sunt grozave. Și cum nu am mai avut nimic de citit până îmi vine coletul nou cu cărți, am stat și am urmărit toate
filmulețele de la ei. Și zău că nu mi-a părut rău. Subiecte diferite, viață reală de zi cu zi, necosmetizată și orașul în toată frumusețea lui. Mult succes, dragilor! Mai am puțin și îmi dau lacrimi. Mulțumesc din tot sufletul pentru că îți petrești timpul tău liber pe canalul nostru. Îți mulțumesc că ne apreciezi. Chiar ai înțeles mesajul pe care încercăm să-l trimitem. Încercăm doar să vă luăm cu noi în viața noastră de zi cu zi. Cu bune și cu rele. Suntem oameni. E alături de noi în continuare. Îți mulțumesc din tot sufletul. Locuind în New York, chirie scumpă, spații, așa și așa, trebuie să facem câte puțin pentru fiecare. Așa cum Adriana a avut nevoie de colțul lui de lucru, în care să nu fie deranjat, am încercat să-i facem colțul lui AJ și cam asta a ieșit. Îi place foarte mult să citească, deci iubește să citească, așa că are câteva cărți acolo. În cutia cea mare am încercat să fac așa un pic de organizare și avem jucăriile mari, apoi sunt geanta asta toată e cu puzzle-uri, un alt lucru pe care AJ îl adoră. Cutia asta este răsturnată de vreo 10 ori pe zi, înțelegeți? Deci îmi imaginez vecinii mei de dedesubt se întreabă, mă, ce mama naibii fac ăia sus acolo. Asta este cea mai recentă jucărie. Am fost super încântată. Inițial a fost numai jucărica asta, turnul ăsta, da, drăcovenia asta. Și până mi-am dat seama că pe fiecare culoare de acolo de jos, lui trebuie câte o jucărică conform culorii. Și eu am zis, lasă că e mic, nu știe, dar el știe. Și a venit la mine și a început, mama, vreau Rumble, Zuma, Rocky, Chase. I'm like, so, a trebuit să-l cumpărăm deocamdată pe Rumble, pe whatever, cum o cheamă, pe Rocky și pe Chase. Zi și mie, de când e poza asta? Oh my god! Ăștia suntem noi, Adrian și cu mine, în a doua zi după ce am aterizat în Statele Unite. Da, am fost la plimbare. Oh my god, vin mai așa puțin. Am uitat. O am pe perete. Acum 6 ani, când am venit în Statele Unite, eram tunsă scurt. Păi și eu eram frumos tare, mă. Și Uite, ce frumos tu eram. aveai mai mult păr, mamă. Vă spuneam de colțuri. Ăsta este colțul de relaxare și de cele mai multe ori ăsta este biroul meu. Eu lucrez cocoșată, că mie nu-mi trebuie biroucică. M-am așezat ca mâța lângă sursa de căldură, care este caloriferul. Am pus o apărătoare de șemineu în fața caloriferului pentru că frige, deci efectiv te opărești. Eu și Adrian deja știm să ne ferim, dar m-am gândit dacă AJ să joacă și cade sau mai știu eu ce. Cea mai tare invenție. Oh, yeah! Da, deci adevărul este că iubim footstool-urile, de aia și avem două. Canapeaua asta este de la IKEA, nici nu a costat foarte mult, dacă se mai și desfăcea, super confortabilă și ieftină. Asta e poza noastră de la nuntă, acum 58 de ani, cred că sunt. Nu e adevărat. Mama, că a trecut, parcă a fost ieri. Adi, repede, câți ani de că sunt ce facem? Repede. 9, știe, mă. Nu, video a fost editat, m-am uitat prin poze prin aia și mi-am dat seama și după aia am dat răspunsul corect. Recunoașteți? A? Dacă ați văzut videoclipurile mele anterioare și aici v-am prins, știți atunci ce este asta. Imprimanta, ia uitați-vă aici la pozele noastre. Asta este o ramă goală, care o card după mine din California și înapoi. Deci n-am fost în stare să pun o poză amărâtă în ea. Asta este pisoiul meu, care l-am avut 16 ani și a murit exact înainte să plec eu din România. Ăsta este un pisoi care nici măcar nu este a meu. Cadoul ăsta este o iconiță de argint și lemn. Avem de la mătușa și unchiul meu. Televizorul, care, deși nu avem, am renunțat la cablu TV acum 4 ani, am cumpărat o antenă. E pe acolo pe undeva. Stai Nici așa. aia nu mai folosim. De obicei punem pe telefon YouTube și facem streaming pe televizor sau mai are AJ un canal de desene animate. În mod normal am dat $60 pe ea, pe asta pur și simplu pui la geam, giști, și prins ce canale dă Dumnezeu. Undeva la 25 de canale. Dar noi nu vedem nimic, că nu ne uităm. Nu mai folosim, după cum vedeți, our vision board, care încă mai trebuie umplută. Vedeți, dacă vă dați seama din imagine, că a fost un pot foarte mare la loterie și m-am gândit eu că dacă o să câștig, dacă pun acolo și mă uit tot timpul la imaginea palinilor, n-a fost să fie a trecut potul ăla cu succes pe lângă mine, data viitoare. Și apoi mai avem încă o dorință. Ne dorim și cu ajutorul vostru sperăm să reușim să facem 10.000 de subscriberi și sper din suflet că atunci când facem 10.000 de subscriberi să uploadez partea asta de videoclip cu mulțumiri și apoi să schimbăm faia să punem 100.000 de subscriberi, fiindcă trebuie să think big, să fim recunoscători și să ne gândim la sănătate, să fim sănătoși. Asta este o armă secretă.
Deci, serios. Asta este cutia noastră cu mărunți. Asta este primul nostru lucru care ni l-am cumpărat singur, cadou de Crăciun, în primul an în care am venit. Am simțit așa dorința să avem un lucru bun, care ne-a însoțit de atunci și e beton, se aude super. Sunt obsedată, mă uit la toate videoclipurile unde lumea își face curat prin casă, prin sertare. Ai făcut curat în sertare? N-am făcut, vreau să fac un videoclip, toată lumea face videoclip, hai să facem curat în sertare. Eu mi-am păstrat sertarele. Ok, și uite că mai am și sertare acolo. Sunt plină de sertare. Deci, nu cred că îl deschid pe ăsta, pentru că... Nu nimic. Ok, deci aici ce țin... Am înțeles lumea, gata. Deci aici ce țin eu este un amalgam de chitanțe. Pentru că trebuie să ne facem și taxele odată pe Pentru an că aici și trebuie ne să le facem păstrăm. taxele și eu trebuie să păstrez orice chitanță, că atunci când îmi declar cheltuielile noastre pe familie, eu trebuie să am și chitanțe la cheltuieli. Îl deschid și arunc în el chitanțele. Sertarul 2 este sertarul în care Adrian își pune astea de fotografii ale lui. Vezi, mă, ce curată e la mine. Da, are o mătură de asta, măturica asta singură face treaba la tine. Deci tot fel de gadgeturi. Trecem la următorul sertar, unde este iarăși un amestec de Acte, chitanțe, plicuri goale, ceară de topit. Nu-i de urechi. Ceara asta o punem în șmichiria asta și dăm drumul, are un bec, se topește aici. Aici în sertarul ăsta, asta e sertarul cu șosete. Avem șosete lungi, șosete scurte, șosete fesuri. Adrian are tot felul de fesuri. Ăsta adevărul că e mai gros decât celălalt. Hai să vă mai arăt unul. Ce părere aveți de asta? Și ăsta e al lui Adrian. Hai să trecem la următorul sertar. Ce avem aici? Avem 4 bluze amărâte. Deci e plin cu aer sertarul lui Adrian. Și ia uite la mine, deci eu nu mai pot să-mi închei sertarul. Eu nu mai pot să închid sertarul de... Ăștia sunt pantalonii lui Adrian. Toți pantalonii sunt aici, scurți, lungi de baie. Asta e sertarul meu de pantaloni. Am 4 pantaloni amărâți. Ăsta este sertarul meu de pantaloni lungi. Pantaloni albaștri. Nu. E mare 4 sertare de pantaloni verzi. Ăștia sunt pantaloni lungi. Deci am tot felul de blugi lungi, tăiați, rupți. Ok, să trecem mai departe, că eu n-am ce purta. Alt sertar de al Luana, normal. Da, dar ăștia sunt pantaloni scurți. Asta este holul de la baie. Este foarte mic. De așa e, nici nu pot să întind mâinile și nici foarte lat nu este, foarte lung. Asta este de bara la baie, care e cu de toate plină. Deci tot ce am putut am îngrămădit acolo sus. Sperăm din suflet că nu ne pică ceva în cap. Lenjerie de pat, prosoape, geci, haine, o bicicletă. Normal că mai mulți pantofi și tot așa. Apropo, aș putea să pun și eu niște pantofi cu toc, măcar acum să-i port în casă. Haideți să trecem la baie. Asta este baia noastră. Este o baie colorată. Păi ce faceți, mă, aici? Serios? Iar îmi strici filmarea, dau tot timpul de tine. Nu, dar vreau să fac și eu baie. Intră acolo. Pentru New York, mărimea băii este rezonabilă. La început am făcut un mare caz. Vai, baia mică, nu vreau apartament baie mic. Am realizat că nu dorm în baie. Cum vă dați seama, sau cum ne dăm noi seama când vedem un apartament nou, dacă baia e mică sau nu e mică, frate? E simplu, uite așa, te așezi pe wc și dacă ai loc și cu genunchii nu lovești nimic, nu dărâm, nu nimica, baia e spațioasă. Stați, vă explic eu. Deci dacă ai loc să te ștergi la cur, înseamnă că baia este spațioasă. Bă, am dreptate sau nu am dreptate? Băi, da, dar se zice fund. Am fost în apartamente unde când am făcut proba asta, stăteam așa. Păi eu dacă aș vrea, înțelegi, și eu să iau niște hârtie igienică, nu am loc. Trebuia să te ridici, să ieși afară din baie, să te ștergi, să intri înapoi. Eu am adaptat spațiul ăsta gol, am pus un cuier cu o etajeră pe el și l-am transformat să țin tot felul de chestii. Ce avem și după ușă este prosopul lui AJ Decor cu halatul lui de baie. Cu ăsta mă acopăr eu când vreau să ies de la duș și să mă duc prin casă, fără să mă vadă vecinii dezbrăcată. Și astea două sunt niște cârpe. Cu asta șterg praful și cu asta la altă mai șterg prin baie de apă. Toți americanii au dulăpiorul cu medicamente. Spațiile sunt mici, înăuntru, nu prea ai mare lucru de pus. Avem soluțiile mele pentru păr, Nurofenul pentru AJ, aspirinele lor, cremă de gălbenele și alte 1500 de chestii. Pasta de dinți folosim fără fluoridă. Aici am bicarbonat. Îl folosim și ca să ne spălăm seara pe dinți și apoi dăm cu apa de gură. În principiu ce țin aici sunt săpunurile, o rezervă de pastă de dinți, de pastă de gură, birt, mai am o cutie de medicament, o soluție de desfundat chiuveta, mașina de tuns a lui Adrian.
Și aici ceva puțin decorativ pe care am vrut și am sperat eu să aibă așa un pic de tentă de plajă. Face lucrurile să fie mai drăguțe când ești în baie. Dar haideți acum să mergem să vă arătăm și ultima cameră din casa noastră, și anume dormitorul, și cu ocazia să-l trezim și pe AJ. AJ! Mama! Mai nou e atașat de dovleacul ăsta și cere să facă nani cu dovleacul. AJ, hai să ne trezim, tati. Hai, lasă-l că să filmăm și după aceea îl trezim de tot, ok? Lasă-mă să încep cu o de bara. După ușa asta avem încă o ușă. Asta este un dulap pe care eu iar îl împart cu AJ. Valizele astea pe care le-am umplut cu haine. Cu astea am venit din România. Cu astea am venit din România, da, acum 6 ani. Le-am umplut cu haine de bebe pe care AJ nu le mai poartă, dar noi vrem și sperăm să mai facem un copil. Și atunci, evident, că nu mă îndur să arunc nimic și vreau să le păstrez. Țineți-ne pumnii strânși să reușim să mai facem un bebe, că ne dorim. Colecția mea impresionantă de bling-bling-uri, cum le numește Adrian, este chestii, brățărele de pus la gât și alte alea. Colecția mea de oje, încă o ramă goală. O colecție deloc impresionantă de parfumuri, brățărele mele la care vreau să am acces mai repede și cercei. Bă, ca orice român, ia uitați-vă o leacă. Bă, avem haine pe scaun. Avem un scaun cu haine, da. Și șosete, băi. Avem șosete pe jos, că eu am zis că lasă că șosetele nu se văd. Alea nu or să se vadă în videoclip. Da, avem șosete prin casă. Ok. Aici, în sertarul ăsta, am încercat să organizez cât de cât șosete, maieurile lui AJ, chiloței, Ce mai de multe zordine, prostii. Ioana, aici. Adi, ok. Ce de zordine, Ioana, aici. Adi, deci lasă, nu mai filma amărâtul ăsta de sertar, da. Încă un sertar gol? Nu e gol. Am mutat eu ceva de aici. Ia mă șosetele astea, mă, de aici. Lasă-le, mă! Ăsta este un încălzitor de șervețele. Foarte util când ai copil mic. Aici, pentru AJ, hăinuțe, pantalonași, tricouri. Unele și marea majoritate din ele le-am făcut o selecție. Cele care au petele sunt în secția de purtat prin casă. Mai multe haine. Ăsta este ilicuțul împletit de Bica din România, care de acum îi trebuie altul la anul. Ăsta este patul nostru în care doarme țicalica mică și dulcică. Soarele chiar în geam și vreau să vă arătăm priveliștea de pe scara de incendiu. Nu avem terasă, din păcate. Cam asta este priveliștea noastră. Cartierul, ăla e George Washington Bridge. 1, 2, 3 aere condiționate. Ăla din fund îl avem de 4 ani, cred că. Nu, de când ne-am mutat în primăvară, 6 ani. Da, 6 ani sunt, da. 10.000 de BTU, 5.000 și 5.000 de BTU, da? Astea sunt cărți pe care le citesc lui AJ la culcare și atunci îmi place să le am la îndemână. Îi citesc și povești de fetițe, dacă vă întrebați. Trebuie să știe despre cenușăreasa și... Și ce are cenușăreasa sub fustă. Umidificatorul nostru. Patul lui AJ. Haideți să continuăm discuția pe canapea, fiindcă o să fie mai comod pentru toată lumea. Ok, mult mai bine așa, mai confortabil. Haideți să discutăm puțin despre cât plătim noi aici. Plătim $2.100. Serios, mă? Plătim $1.500. Mă, eu credeam că plătim 1800. O să ai lele când ai fost. 2.100. Tu de-aia m-a trimis la muncă? Da, păi de-aia tot îi spun niște ore suplimentare, ceva. Du-te, mama! Și că du-te, mă, și acolo, fă poze și acolo, fă aia. Eu credeam că plătim 1800. Zic, mă, mă trimite asta la muncă ca nebunul. Chiria este $2.100. Este destul de mult pentru un apartament cu un dormitor. Dar, dacă am fi vrut în cartier la noi un apartament cu 2 dormitoare, atunci ar trebui să plătim aproape $3.000 și este prea mult. Și atunci am zis că deocamdată o să ne mai descurcăm în formula asta, cu AJ dormind în același dormitor cu noi. Acum hai să vă spun eu ce nu-mi place mie la apartamentul ăsta. Nu-mi place parchetul, scârție și când mergi trepidează tot parchetul, parcă... Vibrează și se aude. Și se aude și face televizorul așa pe șmecheria asta. Nu-mi place toate tocurile la uși, nu știu dacă ați observat, sunt metalice, e din fier, nu știu ce dracu au gândit ăștia. Sunt ochioase ca design, da, dar și culoare. Plus că au la găurile alea unde intră de la butuc, circulă aerul, auzi aerul cum șuieră.
Da, e ciudat. Da, nu știu de unde vine. Hai să zic eu ceva ce nu îmi place la apartamentul ăsta, e faptul că este ultimul etaj, avem apă care se infiltrează când plouă. Asta e un avantaj și un dezavantaj că suntem la ultimul etaj. Da, pentru că totuși avem noroc, proprietarul este foarte receptiv. Adevărul că nu este igrasi sau Da. mucegai, nu e nimic. Nu Doar avem. să văd câteodată, cred că o dată pe an am observat, Da, se pătează când puțin. e sezonul ploios toamna de obicei, atunci începe și Da. se pătează un pic. Dar în rest e apoi. ok, nu avem probleme în altă parte. E mișto că nu avem pe nimeni deasupra, asta este avantajul de a sta la ultimul etaj, nu auzim nimic, este foarte liniștit, vecinii de alături sunt liniștiți, nu avem probleme, Să aici vedem nu avem cine pe o fi să nimeni. se mute de desubt, pentru că, hei, mi-au plecat Au plecat nebunii. nebunii. 2100 plătim într-o zonă care este destul de chic, cu restaurante la partea o să vă facem turul cartierului nostru odată. Lăsați un comentariu jos dacă, Dacă vă ați fi interesează. interesați. De-aia e și mai scumpă puțin, pentru că trebuie să aparții de o școală bună. Trebuia să avem și asta în vedere. Dacă ne-am fi dus câteva străzi mai jos, se schimbă prețul. Apartamentele sunt mult mai mari, prețurile sunt mai mici, dar este groaznic să locuiești acolo. Am experimentat și treaba asta. Nu dorm noaptea, toată lumea ascultă muzică. Mizerie, gălăgie. Gălăgie, se fumează, toate alea. Bă, nu că noi nu am vrea să fumăm o marihuana, dar ăia prea fumează așa în jurul tău, nu dau la nimeni. Vă mulțumim din tot sufletul că sunteți alături de noi. Astăzi am făcut 171 de subscriberi. Mulțumim! Și vă mulțumim la fiecare în parte. Dacă vreți să vedeți altă ceva din viața noastră aici în New York City, nu uitați că ne puteți lăsa oricând un comentariu. Ce altceva? Abonați-vă la canalul nostru. Vă rugăm din tot sufletul, împărtășiți cu toată lumea dacă vă plac videoclipurile noastre. Urmăriți-ne și pe Instagram. Și pe Instagram. Uite, aici este Instagramul. Eu am și Facebook și sunt foarte activă pe Facebook și o să vă nebunesc cu proiectele mele de DIY. Până atunci, vă pupăm! Bye, guys! Hai să facem introducerea astăzi. Hai să facem introducere. Da, stai acolo.